Hei, salut, facem clip de vaccin în episod de GTA. Liberty City Stories, după cum știți, în primul episod am făcut prima misiune și alte chestii. Acum 100% se va auzi vocea foarte bine. Bun. Nu știu acum ce o să facem. Mai întâi vreau să văd și eu dacă pot să ia mașina asta de poliție. Am ajutat-o puțin și m-au bătut unii și mai multe chestii și de am viața asta. Bineînțeles că deci o singură mașină de poliție, nu mai sunt două și nu pot să o deschid, ok. Hai să mergem la motoarea mașinii cu V. Și hai să începem. Că, na, prin ăla știți voi foarte bine harta de GTA 3 și nu e nevoie să ne mai plimbăm. Mamă, cum am... Mamă, dar asta chiar a fost ciudat cum am lăsat la mașină. Mamă, cum se vede focul în jocul ăsta. Așteptăm să explodeze mașina. Hai să luăm taxiul ăsta, că n-am condus niciodată taxiul. Îmi place că furăm repede mașina asta, îmi place că urcă repede, ați putea zice. O, mă, vrea să-mi fure mașina loc. Cum am zis în primul episod, controlul este la fel ca pe... Este, controlul este diferit față de GTA 3 și în fine. Acum nu mai vorbim despre joc. Acum, că am văzut în primul episod, dar nu s-a auzit prea bine, dar... Că a fost și sunetul, dar în fine. De unde ne-a dat de aici și prima misiune, așa că hai să mergem. Să vedem despre ce e vorba, că eu nu chiar nu știu cum e jocul ăsta. Așa cu ce se mănâncă și nu. Am auzit că sunt misiune scurte, așa că-mi convine. Dar au fost scurtate. Cică. Dar grafica e mai bună ca pe PSP de 1000 de ori, bineînțeles. Ok, hai să dăm skip. Și bineînțeles, jocul merge mult mai bine. Hai să iau motocicleta de aici, că îmi place foarte mult motocicletele. Și vom merge cu ea unde trebuie să mergem. La chestia aia galbenă. Ah. Mă omoară astea dacă mă nu. Uite, taxi de GTA 3. Nu, eu iau motocicleta, nu taxi. Aude, mă, ce... Are capul. Bă, astea sunt retardați, nu mă lasă. Gata. Dacă mai busește cineva, îl iau la bătaie dacă mai busește cineva. Uite, mă, ce frate, mă. Gata, n-am cuvânt. Ca să fac NPC-uri din GTA. Nu mai vreau să cadă pe motor. De asta nu-mi plac motoarele mie, dar restul îmi plac. Bun, că sunt rapide, că de cât off-road sunt, nu. Hai să vedem ce tot să facem la această nelobonată misiune. Bă, nimica nu văd pe aici. Că e și rezoluția mică, că nu. Sunt foarte ok încă. Mi-am mai revenit. Ia să vedem. Mergem aici. Pe aici. Bun. Stânga. Sper să nu fiu o mașină să omor pe cineva, că n-a prea în viață și nu mă moare el pe mine. Că m-au bătut ăștia fraie și m-au călcat, nu. Tipic GTA NPC-ul. Hai să vedem. Trebuie să fie o mașină ușoară, că e și prima mașină apoi. Vorbim cu ăsta, să cred că asta e, nu? Nu, mai e. Acum trebuie să mă duc dealer, zic. Cu care merge? Uite cum merge cu a lui. Sau nu e a lui, asta. Seam cu să mă îndresc. A, și vine și el, urcă. Mamă, ca pus. E cam aproape, nu știu. A, ba, nu e aproape, am crezut că e aici. În fine. Hai să vedem. Și dacă vă place și de asta, Black Puma a zis că o să fie o serie de blană bombă. Și eu o să zic că o să fie o serie de blană bombă. Care cred că o să facem și misiuni mai mult, nu știu. Da. Bun, hai să vedem. Hai să mergem către misiune. Și dacă mai aveți GTA Vice City să ziceți, o să reinstalez dacă vreți, dar eu mai mult o să-mi place asta, așa că vom juca pe asta. Bun. Da, puteți să-mi spuneți ce vreți să jucăm pe canal în continuare. Hai să mergem, să continuăm și să mergem unde trebuie. Bun. Mergem la acest dealer de droguri sau... Am avut ca să trebuie să fac $100. Foarte bine. Cred că o să facem o misiune pe episod. Și apoi, da. O să facem o misiune pe episod. Și după misiunea respectivă ne plimbăm prin oraș. Da. Oh, shit. Deși și are un joc și și rezoluția foarte mică la telefon și nu prea văd. Lasă-o
Să stai și modificare. Da, uite, așa. Și continuăm. Desu. Asta e mai ok cât de cât. Chiar dacă nu e chiar asta. Bun, văd că am ajuns unde trebuia, dar nu vreau la misiune, cum am zis. O, dacă suntem la dacă o să facem două misiuni pe episod, dacă suntem cât de cât ok like-uri, facem decât o misiune pe episod și apoi ne plimbăm. Deci asta facem. Dacă stăge foarte uite like, o să facem 10 misiuni pe episod, chiar dacă nu cred că o să fie asta. O să întâmple asta, că o să avem 100 de like la un episod, dacă vreau să fac 10 misiuni pe episod. Pentru două like-uri la episod, care m-a ajutat Geo, care m-a ajutat Black Puma și eu, ca să fac 2 like-uri. Pentru aia voi juca decât pentru el, asta înseamnă că vom juca decât o singură misiune pe episod. Da. Și dacă vreți să vă uitați la misiune la mine, în jocul ăsta o să vedeți foarte puțin content la partea de misiuni. La partea de open hold o să vedeți mai mult, bineînțeles. Eu sunt cu plimbatul și nu. Hai, chicken, adică nu. De fapt, aici e ăla, în afară. De atunci mai fac fiare vechi în zona. Hai să mergem să aruncăm doar ce asta acolo. Chiar dacă mi-ar place mai mult decât motorul ăsta, hai să mergem cu asta. Cu troasca asta, chiar dacă... Da, nu contează. Mașina îmi place cum se controlează. Și motorul, dar da, o să vom merge cu asta. Da. De mașina de gunoi, tata o este că... Dacă o parchează la scoala 1, mașina o poate să zgârie mașina de gunoi, mașinile parcate acolo, ca să se întâmplă mereu și mașina de gunoi o răstă toată lumea, da. Pentru chestia asta. Ce arată mai bine mașina asta fără capotul, da. Bun. Viața mea tot așa, să văd cât de mult putem rezista, eu cred că e un challenge, cât de mult pot rezista cu viața asta. Mă întreb dacă la casa mafiei mai sunt mașini, că apare dacă furi mașina mafiei, ori vine să te omoare. Și eu sunt mafiot. Și că m-a dat la casa mafiei, dar uite că casa mafiei sunt mașini. Și chiar la motocicletă de mafia, dar nu, mașină. O aleg mașină. Și hai să vedem primul cum merge motocicleta mai întâi. Să vedem cum merge motocicleta. Și apoi vedem. Motocicleta merge ok, o să o las aici. Și acum vedem cum merge mașina, chiar dacă cred că e cald din GTA 3 mașina, nu știu sigur. Hop. Dar arată la fel, dar nu chiar la fel, arată puțin mai decât ok. E mai neagră, da. Și mașina, și asta merge foarte rapid. Dar pe și pe motocicleta am bușit acum și pe mașină. Voi alege motocicleta, că ea nu are metal să nu să îndoiești și decât să ieși fum dacă e ceva și ideea are pe motocicletă și că merge cât de cât ok. Ok, hai să continuăm. Ma. Și cum am zis, îmi plac motociclete, dar nu-mi plac motociclete că cad de pe ele, dar în jocul ăsta puteți vedea că majoritatea oamenii merg cu motor sau cu scooter, așa că, na, hai să vedem. Sunt și mașini, dar în fine. Și camioane, foarte multe și mai multe, dar în fine. Pare nu le conduc, merg foarte încet și nu până. Cât de cât ceva rapid, ca motocicleta va fi, uite ce rapid e. Dar nu, eu nu să fac asta drift în jocul ăsta, tot să apăs pe buton și puteam să fac un drift foarte șmecher dacă... Puteam să fac un drift șmecher. Dacă era. În fine. Hai să faci, uite ce drifturi faini facem. Hai să vedem dacă reușesc să sărim pe asta. Și am murit. Da. Că am căzut de pe ea. Mașina era mai... Dacă era mașina era mai... Mamă, acum s-a făcut zi în sfârșit. S-a dat altă viață. Hai să vedem dacă ne lasă ăștia să conducem mașina de poliție. Două mașini de poliție. Una din ele a trebuit să meargă. Sperăm. Doamne, și ultima e cea mai bună. Yes! În sfârșit pot să conduc și eu mașina de poliție. Hai să vedem cum merge. Mă, mergi. Mergi foarte ok mașina. Chiar foarte bine merge mașina. Dă-te. Ce știi, Iuri? Hai mă, să pornesc asta.
chiar dacă nu o să se audă, aia de la mașina de poliție. Și hai să facem 11 minute de acest episod, că am filmat 10 și na. De ce nu ne mai plimbăm puțin? Mamă, dacă cum îi da stăm pe aceilalți cu mașina de poliție, parcă zic, oh, pe mafie. Dacă tot sunetul nu se aude, e pe smut, e mai bine, că nu aud sunetul ăla și pot să țin ara în masă, că nu. Dacă auzeam, na, era mai nasco. Dar sunt curios cum se aude, cum sună mașina de poliție în zocul ăsta. O să dau puțin sonorul, da, se audă. Da, se aude foarte vechi sunetul ăsta. Da, am înțeles. O să las pe mut. Am vrut, dar să auziți și voi, să auziți puțin cum se aude și eu voiam. Curios. Ce de... Bă, vine poliția după mine, știu. Cum să vede steluța în zocul ăsta, e cât de cât ok. Pe fel să zoc pe mut zocul, adică să nu se audă nimic, adică să aud ceva, prefer, pe bune vă spun. E liniște și, na, mai ales când filmez. Pe mut e cel mai bine. Hai să vedem cât am filmat, 11 minute.